Bună ziua, dragii mei! Voi recita o poezie scrisă de Ștefan Sângiorzan din Feldru. Iar poezia se numește Eu țin cu Ion. Eu n-am nimic cu Claus ori cu Fritz. Să-și adă aici cât vreau, dacă-s cu minți. Însă eu știu de la bunici, de la părinți, că dacă vrei în viață să-ți fie bine, apoi trebuie să alegi pe cel de lângă tine. Și tot așa mi-au zis și buna, de asta țin cu Ion întotdeauna. Eu n-am nimic cu Strul ori Arafat, dar bunul și cu bun am învățat că ei au fost la sapă, la cosit, au fost la secerat, și l-a căpăluit, iar bunul o ținut și coarnele de la plug, dar niciodată nu o tras în jug. Apoi și eu de trebuie mască port, dar niciodată botniță că nu suport. Eu n-am nimic cu micloș, chiar mi drag, așa cu cizme lungi și cu nădrag. Dar de-mi trebuie lampă, naftă ori feștilă, apoi eu nu merg la el, eu merg la Mihailă, că mi-i veșin și de la el nu mă las, de el nu mă las. Ba când mă duc la el, beau și un ginars. De aceea eu vă spun, fără de silă, că tot de-auna țin cu Mihailă. Eu la fomei vă zic, nu mă pricep, dar dacă trebuie musai să aleg, eu n-am nimic nici cu Clozet, cei de-a lui Căcărău, nici cu Clotild, franțuza ce grăiește rău. Dar eu țin cu Ioana, Maria, ori cu Ana, că tot așa le-o zis la buna și la mama, și chiar de unele sude mereu, eu țin mereu cu neamul meu. Și-a noștri copii printre străini, dați duși la muncă, nu să cred stăpâni, însă la noi tătesc cu sus în jos, devine un străin și îmbrăcat frumos, noi repede îl punem drept în cap la masă, iar el ne scoate mintenaș din casă. De-aia totdeauna țin cu Ion, Vasile și Florin, ce-am scris aici pe hârtie, nici vorbă nu e o poezie, că eu nu Seminescu sau Coșbuc, dar câteodată îmi vine și mă apuc să scriu în lume pe Facebook. Am scris mai rău că eu țăran din Feldru, de la Sângiorzan. De nu vă place, nu știți, dar eu țin cu Ion și nu cu Fritz. Versuri de eu, Ștefan Sângiorzan din Feldru. Să aveți o zi minunată, dragii mei. Mulțumesc!